ziua! O să vă prezint acum în aplicația JustOCR noua funcție de generare automată a fișei de cunoaștere a clientului. Deci odată avem datele scanate, vom intra în secțiunea detalii, așa, și aici în colțul din dreapta o să vedem fișa cunoaștere. Aici vom putea completa, spre exemplu, numărul autentic al actului. Data se schimbă automat. Aici putem selecta tipul de act. Este ca default contract de vânzare-cumpărare. Datele sunt trecute automat din datele preluate. Putem să selectăm starea civilă. Putem, dacă dorim, să scriem ocupația atunci când clientul este prezent în fața noastră. Sau putem să scriem de mână după ce e listată. Așa. Numărul de telefon se pot trece manual. În legătură cu funcțiile politice, publice și așa mai departe, ca și default este trecut nu, dar se poate schimba când clientul este prezent în fața noastră. Și dăm generează fișa. Așa, și printează. O să vedem fișa de cunoaștere gata generată cu absolut toate datele. Aici la domiciliu mai trebuie un pic să împart în două coloane ca să încapă și adresele mai lungi. Și mai trebuie semnată, eventual numărul de telefon, fax, adresă de e-mail. Așa, și mai dăm Ctrl+P ca să printăm fișa de cunoaștere. Vă mulțumesc!